Deci așa ceva în Anglia sigur nu vezi. Familie cu copii la 10 seara. Efectiv făceau grătar sau foc de tabără, cred că grătar era, nu știu, nu mi-am dat seama exact, lângă Ghena de gunoi, acolo. Mai că au depășit, nu mai auzi română pe toate străzile în Spania, auzi rusă sau ucraineană acum. Da. Uite și o bisericuță frumoasă. Foarte tare. Chiar frumos. Aparent și gunoierii și-au luat liber. Încep să cam dea pe afară tomberoanele astea pe aici. Lumea cântă, se distrează, uitați, mănâncă, beau. Bună seara de la Valencia. Prima seară aici în Valencia, abia am ajuns. Suntem undeva aproape de plajă. Și am descoperit pe strada asta. Deci toată strada intră în cap în altul. A fost pe zi și încă mai e puțin. Un fel de piață deschisă. Deci nu știu dacă e piața în tipul stămânii sau e doar de weekend. Dar frumos. Frumos gestul. Interesant. Cred că doar pe China am mai văzut așa, la Hong Kong. Avea o piață așa de asta în aer liber pe stradă. Și cumva cam răcorică la Valencia aici. Deci nu știu cum se face, ca am plecat din Anglia să scăpăm de ploaie. Și acum, în prima seară când am ajuns aici, a început să plouă. Deci oamenii au generatoarele lor proprii la toate tarabele astea. De aceea este puțină gălăgie. Dar interesant. Oricum, până să înceapă să plouă, era bine. Aici în Spania, deci am venit, ne-am trezit noi spre seară, undeva la 18-20 de grade, arăta acolo la metrou. Față de, cât erau? În Liverpool erau 1 grad, 0 grade. E bine, oricum, poți să ieși afară la o ploaie, la o plimbare, pardon. Ia uitați, oameni buni, bună ziua de la Valencia. Măcar nu mai plouă astăzi. Aici suntem la zona de plajă. Deci până acum foarte frumos, impresionant, pot să zic. Deci asta e toată zona de la plaja din Valencia. O pistă de biciclete, dita mai promenada, cu palmieri frumos, când suntem în Spania. Deci chiar frumos, pot să zic că sunt impresionat. Destulă lume, momentan e încă iarnă, dar deci majoritatea sunt localnici aici care folosesc această plajă. Uite câta plaja. Așa, da. Și acolo este, deci, portul turistic. Și unde se văd macaradele acele albastre în capăt e portul industrial. Deci aici la Valencia este orașul port al Madridului. Deci practic una din principalele porți comerciale ale Spaniei, alături de Barcelona, care e un alt port mare. Mai sunt câteva portulițe mai mici, cred că Algeciras, știu că e un port de containere mare. Bilbao, da, momentan pe coasta aici. Uitați câta plaja de frumoasă. Deci probabil peisajul ăsta cu plaja mare întinsă îl veți găsi în toată Spania pe coastă. Cam așa arată și în Malaga și Alicante, Benidorm, toate astea.
Deci probabil pe timp de vară cred că nu găsești loc aici să parchezi. Dar așa în restul anului este numai a localnicilor să se bucure de ea. Deci curat, frumos. De ce nu se poate și la noi? Ar fi întrebarea mea. Nu văd de ce e așa complicat să ții o promenadă curată. Că, da, altă lume, altă civilizație. Destul de călduț, da? Momentan dimineața 10 grade. Da, m-am uitat la meteo, azi că o să crească pe la undeva la 18-19, poate chiar 20, care e pe timp de iarnă. Pentru ianuarie nu e rău deloc. Not bad guys. Hai să mai vedem ce mai avem pe aici. Da, deci de vremea asta de Valencia nu cred că o să mă satur vreodată. Dacă e vreo singură chestie care nu e așa bună în Anglia, probabil este vremea, da? Am să vă arăt strada asta care este, mi se pare foarte, foarte frumoasă. Deci cu sens unic. Uite, palmieri frumoși. O combinație asta de clădiri mai vechi și blocuri de undeva din anii 70-80. Deci probabil strada a fost la un moment dat mult mai lată, dar au tăiat ca să facă aceste trotuare late, ceea ce e foarte frumos din partea lor. Nu știu la voi în orașe cum sunt, dar de exemplu la Constanța au fost cazul când au tăiat efectiv din trotuar ca să facă o bandă în plus sau să facă parcare. Aici se face exact invers. Felicitări spaniolilor pentru modul de gândire. Încă au mai rămas multe din aceste clădiri vechi. Vezi, cu balconul mic în față, au o fațada mare și merg mult pe interior, gen, în adâncime. Dacă să vă arăt o chestie frumoasă la spanioli, deci la fiecare, nu știu, a doua sau a treia stradă, o să vedeți, rămân aceste străzi pietonale, bine, sunt semi-pietonale, se lasă acces pentru mașini, doar la rezidenți, practic. Și rămân... uite că există și un semn aici. Și rămâne așa ca un spațiu safe pentru pietoni, pentru copii. Foarte frumos. De obicei pe multe din aceste ganguri veți vedea cafenele cu mese afară. O idee bună, pot să zic, da? Deci, în principiu, pietonul are prioritate în fața mașinii. Cât mai puține locuri de parcare. Cine își permite un loc de parcare, bine, cine nu e o problemă. Mașina nu este un dar dat de la Dumnezeu. Își ia mașină cine își permite doar. Nu te gândești, numai întâi ți-ai mașină și după aia te gândești unde o parchezi. Nu așa merge treaba. Frumos, chiar frumos. Hai să ajungem și mai pe la mare. Da, mă, uitați ce frumos. Deci asta bănesc că era hala veche din port, care acum e un spațiu mare unde se dă lumea cu role, bicicleta. Mai au câte o chestie de expoziție. Și aici de jur împrejur, na, au restaurante, cafenele, baruri. Parchează cine are bani de iaht și vine în Valencia, îl parchează aici. Uite ce catamaran frumos. Asta e, ai spațiu mult pe aceste catamarane. Frumos. Și exact în spate începe portul industrial. Uite unde e și o navă de croazieră acolo. Chiar frumos. În schimb mă mir că deci nu văd niciun fel de protecție aici pe margine să cad. Poate oricine să vină să cadă, n-ai lanțuri, n-ai balustradă, n-ai nimica. Și ce m-a surprins iar, oricine are acces pe pontoane. Deci poți să te plimbi liniștit pe pontoane,
care e foarte ciudat. Deci în Anglia și oriunde am fost, nu avea nimeni decât cei care au bărci aveau acces la pontoane. E frumos. Nu știu cât de safe e pentru cei care au amarate embarcațiunile, dar pentru publicul general e frumos. E bună ideea. Și acolo am văzut că tocmai a tras vaporașul acela, se făcea o petrecere pe el. Bănuiesc că e de închiriat. Universidad de Valencia, campus de Taronger. Hello! Uitați-vă, o nouă zi aici în Valencia. Deci am ajuns la fosta albia a râului. Din păcate nu știu să vă zic cum se chema râul din Valencia, dar știu că pe aici era odată râul din oraș și a fost secată toată albia râului și au făcut acest parc minunat care se întinde pe toată lungimea la râu, într-o parte alta a orașului. Și acum există aici, uite, o puțin de biciclete, terenuri de fotbal, locuri de joacă. În timp ce actualul râu a fost deviat pe lângă oraș, se varsă acum într-un canal nou la portul industrial. Și probabil acesta este unul din principalul motiv pentru care orașul Valencia nu a fost afectat de inundațiile recente. Dacă ați văzut la știri, au fost niște inundații foarte, foarte nasoale, dar orașul Valencia, pentru că a făcut această minunăție de inginerie, nu a avut parte de inundații. Deci un proiect frumos, până la urmă. Uite, a câștigat și orașul, și locuitorii orașului. Pe jos e lumea, se joacă. Foarte tare. Foarte, foarte tare. Bravo lor. Și de acolo, deci prin partea nouă a orașului, de aici începe centrul vechi, practic. Uitați, acolo era una din porțile vechi ale orașului. Dacă ați văzut, este un oraș foarte, foarte compact. Nu știu dacă are 6 km într-o parte în alta. Este foarte dens, am văzut foarte multe clădiri turn, blocuri, efectiv blocuri turn. Deci poți, cred că dacă spui capul, îl traversezi pe jos într-o oră, o oră jumate, ai traversat tot orașul. Și i-am uitat pe hartă, treci efectiv de la blocuri înalte, direct în câmp, practic. Da, pentru un oraș relativ mic, de, nu știu, 800.000 de locuitori, deci ai metrou bun, trenuri suburbane, tramvaie, este foarte, infrastructura este foarte, foarte bună. Hai să vedem și noi centrul orașului. Ia, ce frumos! Încă sunt decorațiunile de Crăciun pe aici. Avem un brăduleț, o grădină foarte frumoșică de portocali. Oricum ăștia au portocali pe toate străzile. Deci am văzut și în drum spre centru încoace numai portocali pe străzi. Asta bănuiesc că este catedrala. Nu știu să vă zic ce are înăuntru. Știu că are sigur o relicvă de asta religioasă.
Se prezintă bine. Chiar și pentru iarnă, centrul orașului se prezintă foarte bine. Frumos, chiar frumos. Mai vedem ce se mai întâmplă pe aici. Ei, zona asta lângă plajă, nu știu exact cum se cheamă, Cabanial parcă. Nu mai străduțe de astea așa înguste, clădiri vechi, cât de cât istorice, unele mai noi, unele mai vechi, dar fiecare și-a făcut așa într-un mod frumos, cum îi place lui. Deci am văzut aici o combinație de asta de... Uite ce pictură frumoasă, muraliul ăsta. Deci cam ăsta e stilul. Și așa o chestie hipsterească, țigănească, nu știu cum să explic. Am văzut și mai de ăștia mai de-ai noștri și de mai arabițoi și mulți de ăștia mai hipsteri, așa să zic. Dar îmi place că fiecare are, deci, căsuța lui și a făcut face de câte un stil, spre deosebire de cartierele de blocuri. Mănesc că în spate au așa o grădină cât de cât mică, pe stilul cum e și în Spania, cum e și în Anglia, pardon. Fiecare și-a amenajat cum l-a dus capul. Uite, asta de exemplu se vede că nu prea are ce căuta, a rupt puțin linia. Dar acestea vechi, care au rămas, istorice, care mai ales cele mai renovate, cum e aceasta albastră, de exemplu, foarte frumos, chiar frumos. Fiecare cum l-a dus capul să-și facă. Mai sunt și câteva mai nerenovate. Dar oricum, deci în afară de centrul istoric, unde evident e frumos, că acolo sunt atracțiile principale, aici mi se pare frumoasă zona. Zona asta, cartierul hipsteresc, cum vreți să spuneți. Ia uite ce e aici. Și o bisericuță cu un turnuleț, fântânele, chiar frumos. Deci recomand această zonă dacă vreți să veniți în Valencia și aveți timp de petrecut mai mult. Aici e undeva lângă plajă, deci nu departe de plajă și portul turistic. Hai să mai vedem. Deci uitați-vă, este duminică seara în Valencia. Am înțeles că mâine este o zi de sărbătoare, într-adevăr.
e o luni liberă. Dar uitați câtă lume poate să fie. Deci nu doar este și bazarul acesta în aer liber, dar lume care încă stă afară, mănâncă, bea, se distrează. Și nu doar lume ca noi aici, oameni mari, cu familii, cu copii, adică încă se joacă copiii afară. Este foarte, foarte ciudat să vezi așa ceva. Da. Deci așa ceva în Anglia sigur nu vezi. Familie cu copii la 10 seara. E aproape 10, da. 9 jumătate, nu știu cât e acum. Dar oricum, incredibil. Să vezi. Cred că nici măcar în România nu vedem așa ceva. Să vezi la 10 seara, poate mai sunt în vara probabil, dar suntem în ianuarie, adică totuși nu e, uitați, e de geacă, da? Dar nu îi deranjează, asta e cultura lor la spanioli. Ne-am întâlnit cu un cuplu foarte drăguț care locuiesc aici în zona Valencia și ne-au spus, deci pentru ei în Spania e ceva absolut normal să stea familie cu copii, stau până la 10, chiar și mai mult seara pe plajă, aici la piețe, deci magazinele cu fructe sunt deschise. Deci n-am găsit, apropo, n-am găsit o singură supermarket deschis de 3 zile încoace și nici mâine nu va fi deschis, că e luni, e zi de sărbătoare. Nu am găsit nimic deschis, în schimb astea mini bazarul ăsta sau ce este, magazinele cu fructe de la arabi sunt deschise, de la chinezi, de la arabi, sunt singurele magazine deschise acum. Noroc cu ăștia, că altfel cred că nici n-aveam ce să luăm de mâncare pentru la apartament unde stăm noi. Oricum, interesant. Nu, sigur nu vedem în Anglia așa ceva. Aparent și gunoierii și-au luat liber. Încep să cam dea pe afară tomberoanele astea pe aici. Lumea cântă, se distrează, uitați, mănâncă, beau. Interesant. Chiar interesant, pot să zic. Deci nu știu cum au atâta energie oamenii ăștia, să stea și copiilor cum au atâta energie. Nu știu cât de sănătos e, dar ei știu mai bine. Aparent funcționează acest sistem. Deci în Anglia, dacă ai copii, practic se ia masa undeva la 7, 6 jumate, 7 jumate, pe acolo, prin zona asta. Pe care la culcare, copiii, care e fără copii, probabil iese la o bere, 2-3 în oraș, la pub, e altceva. Dar aici lumea iese cu copii, efectiv, adică, ok, permite și vremea, înțeleg, nu plouă, nu-i zăpadă, nu-i gheață. Acum, apropo, e zăpadă în Liverpool, chiar am văzut la știri, s-a pus un strat destul de mare de zăpadă și aici încă stă lumea pe plajă. Frumos, chiar frumos. Da, uitați nici la orașul artelor și științelor, aici în Valencia. Probabil una din cele mai faimoase puncte de reper, atracții turistice aici în Valencia. Deci tot ansamblul ăsta a fost făcut de arhitectul Santiago Calatrava și a fost în principiu ca să umple valea asta a râului Rio, parcă se cheamă, în Valencia, și ca să facă ceva în zona asta a portului. Deci imediat acolo undeva se și văd macaralele, începe portul industrial. Și ca să atragă lumea, a făcut toată chestia asta mare de aici, care se numește orașul artelor și științelor. Știu că, de exemplu, acela albastru
este acvariu. Aici pare a fi un fel de grădină botanică sau ceva de genul. Și în rest știu că sunt sale de evenimente. Aceea este de concerte, un muzeu de științe. Aceea mare nu știu exact ce este, dar arată foarte frumos. Și bineînțeles că în jurul zonei s-a creat și multe atracții, multe investiții imobiliare. Uitați toate aceste blocuri noi de apartamente. Deci chiar a funcționat și a devenit, zona în sine a devenit o atracție. Pot să zic că arată bine. Deci chiar este folosită acum în extra sezon. Și ideea arhitectului de a face gen după fructe de mare, aceasta este ca o scoică sau de asta o perlă de fapt. Vedeți? Aceea în mijloc este mingea de la perlă. Este perla în sine. Chiar frumos, pot să zic. O treabă foarte reușită au făcut domnii din Valencia. Deci asta, toată piscina asta așa pe lângă. Chiar frumos. Frumos, frumos. Și tot acolo în jos este fostul parc, da, fosta albia râului, care a umplut-o cu parcuri, locuri de joacă. Vine lumea pe role, pe skateboard, pe biciclete, scutere. Foarte tare ideea. Și ca să faci dintr-o zonă goală, complet goală, să faci așa un cartier întreg. Bravo lor! Mișto, deci chiar mișto pot să zic. Mergem la un orășel numit Sagunto, lângă Valencia. Uite ce gară frumoasă aici. Deci, cum ziceam, infrastructura în Valencia, excelent. Și trenuri, tramvai, metrou, tot ce-ți poți imagina. Și plus că am văzut că se lucrează când e trenul de aici, spre centru, la gara de nord din Valencia. O să vezi un șantier destul de mare, deci se lucrează la greu, se pun șine noi, se reîmprospătează toată rețeaua. Deja au trenul de mare viteză, au construit o gară specială lângă gara veche din Valencia, care este acum în renovare, ca să ajungi și mai repede. Deja Spania are cea mai mare rețea de linie de ferat de mare viteză din Europa. Deci, așa ceva, cum să zic eu, Anglia doar ar visa la asemenea proiecte de infrastructură. Abia se chinuie în Anglia să facă o bucățică mică de cale ferată de viteză mare de la Londra la Birmingham, care trebuia să meargă până la Manchester inițial, acel faimos HS2, care din păcate s-a cam dus în cap. Și între timp, uite, alții au construit. Ok, au pornit și de la zero, nu aveau mai nimic la început, dar cine râde la urmă, râde mai bine. Da, frumos la Sagunto aici, da. Dealul ăla să-ți bagi ceva în el. Nu, nu l-am prins. Să se vadă pe ce deal am urcat. Și mai avem de urcat. Așa, în rest frumos, da, ce pot să zic. Aceste sătuce spaniole. Și mai avem de urcat o grămadă. Hai, sus, sus. Ia, să vedem aici.
Ia uite. Asta sigur nu-i vechi, dar ăsta este Teatrul Roman din secolul I. Hop. Deci asta e castelul. Și vă zic, priveliștea e frumoasă. Da, urci aici dezvide, țintă picioarele în gât. Am zis că după aventura aia la Malaga cu castelul lor nu mai fac drumeții de astea, dar uite că n-am. Iar am mușcat momeala. Așa, na, frumos, ce pot să zic. Acest sătuc frumos spaniol. Deci acolo e Marea Mediterană. Acestea sunt munții care separă interiorul țării de zona de coastă. Și că am închis acest castel. Nu prea am văzut mare lucru. Da, cred că în principiu priveliștea era toată șmecheria aici, oricum sunt numai niște ziduri. N-a rămas mare lucru. Măcar la Malaga acolo mai renovaseră una alta. Da, așa de excursie de la Valencia. Recomand, chiar frumos acest sătuc. Hai să mergem prin centrul satului acolo, să vedem ce are. Ia, ce frumos e satul ăsta. Chiar frumos. Și am descoperit zona aceasta imediat sub castel, când am venit pe altă parte, pe niște alei mult mai abrupte. De la gara de tren am urcat direct la castel. Păcat că sunt închise toate terasele astea. Așa arată frumos el sătucul. Aici la munte, în regiunea valenciană. Uite, au și un autobuz aici. Deci chiar au autobuz, da. Uite și o bisericuță frumoasă. Foarte tare. Chiar frumos. În jos, încoace, da. Deci ultima zi în Valencia. Deci orașul este superb, ce pot să zic, chiar mi-a plăcut. Dar nu știu cum să vă zic. Deci aici este hotelul de pe malul mării, aici e plaja, acolo e portul turistic. Și la fix 2 pași, uite, vedeți chestia asta de aici. Deci blocul ăla, noi am trecut mai devreme, blocul galben care se vede în spate, să nu arăt cu degetul. Ăla e un fel de bloc de, nu știu, nefamiliști, cum să zic eu, plin cu, cum să zic eu așa frumos, romi. Dar nu doar de ei noștri, de ăștia arabițoi, na, să zic așa. Și am ajuns noi din greșeală pe acolo, eram la cu un loc de joacă, care dacă știam nu mergeam, vă dați seama. Și efectiv făceau grătar sau foc de tabără, cred că grătar era, nu știu, nu mi-am dat seama exact, lângă ghena de gunoi, acolo. Deci nu venea să cred, cum să vă zic eu. Deci toate clădirile astea aici sunt în proces de gentrificare, cum se zice. Ai un tramvai modern, ai totul frumos. Da. Fix la 2 pași de plaja asta frumoasă, unde sunt restaurante, e zonă turistică, oricum e frumos, faleza, promenada. Fix la 2 pași, deci ai în spate acolo clădirea asta, sau clădirile, nu știu dacă sunt mai multe, unde stau
tot felul de personaje de astea dubioase. Cred că nu, probabil că nu cred că are cineva curajul să te atace sau ceva cât timp îți vezi de treaba ta, la fel ca și în Anglia. Dar nu cred că mai se duce noapte pe acolo, să zic. Pardon. Da, în rest, da, am zis să nu insist pe partea asta urâtă a Valenciei. Probabil, sunt sigur că primăria are un plan pentru această zonă, să scape de ei. Că observ că toată zona este în proces de gentrificare. Deci clădirile acestea vechi ori se salvează, ori se convertesc în ceva centru cultural, restaurante, hotel de-astea, cazare. Ori dacă sunt în stadiu prea avansat de degradare, pur și simplu le dărâmă și face ceva nou, frumos. Ori blocuri, ori hotel, ori ceva. Da, oricum. Trecând peste acest aspect mic, Valencia, super, n-am ce zice, frumos. Pentru o vizită așa de o săptămână, chiar nu am nimic de reproșat. Uite și un sfârșit de săptămână aici în Valencia. Deci am stat o săptămână aici. Nu ne-am pixit deloc, chiar aici face, în acest oraș frumos. Am avut deoparte și de toate atracțiile din zona de aici. Azi am fost la grădina zoologică, copilul de exemplu, foarte frumoasă, recomand. Prețuri ok, și la mâncare și la accesul în grădina zoologică. Și vremea le permite să facă ceva frumos acolo. A fost așa o temă de savana africană, așa, foarte frumos, mi-a plăcut. Pe lângă, aici undeva, unde sunt munții aceia, acolo am fost zile trecute la orășelul care vi l-am arătat acolo la Sagunto. De asemenea, frumos. Cred că este cam singurul accesibil așa mai ușor cu trenul. Deci mai sunt o grămadă de cetăți pe aici pe lângă, Sativa, e și o mini delta așa la Duferta acolo. Dar cam trebuie mașină. Deci fără mașină e cam greu să ajungi la atracțiile din jur. Dar nicio problemă, are orașul. Orașul în sine are destul de oferit aici. Ce să vă zic, concluzii despre Valencia. Frumos, să fiți pregătiți. Deci dacă nimeriți o sărbătoare de asta, cum am prins noi, sărbătoarea celor 3 regi și 3 magi, nu știu exact cum este, ceva catolic. Deci nu am găsit supermarket deschis timp de 3 zile. Deci noroc cu magazinele astea mai mici, de la răpițoi, de la chinezi, că nu știu ce făceam. În rest, ce să vă mai zic, grijă mare la restaurante și baruri. Este o chestie spaniolă. Multe ori au program de zi, de la 10 la 4-5 după amiaza și sunt închise seara. Ori deschid doar seara, gen de la 7 la 11-12 și doar în weekend unele, ceea ce mi s-a părut foarte ciudat și un pic neconvenabil, pot să zic. Adică la restaurant am vrut să mergem să mâncăm masa la 12, era închis. Deschide ori la 12:30, ori la 1. Deci nu înțeleg sistemul ăsta. Adică ori e fiesta de la 12 la 4, înțelegeam. Dar când deschizi la 12:30, 1, ei știu cum își fac afacerile pe aici. Și la baruri, de exemplu, aveam vreo 3 craft beers cu bere artizanală în cartier acolo. Niciunul nu era deschis. Deci probabil acum când plecăm noi vor deschide, că vine weekendul. Da, dezamăgire foarte mare, pot să zic. Păcat de ei, adică pot doar să compar cu Anglia. Sunt deschise în oricare zi a săptămânii. Dacă mergi în Liverpool o să găsești baruri deschise, cluburi, distracție, puburi. Nu se pune problema niciodată să nu găsești. Aici mi-am luat 3-4 zile să găsesc un Irish pub și ala probabil deschis pentru străini, că erau numai englezi și irlandezi și americani acolo. Da, na, ei știu cum își fac afacerile. Altceva despre asta, despre Valencia.
Deci se aude și românește. De adevăr am găsit mulți români la restaurante, la baruri. Dar mai nou foarte mulți ucraineni. Deci am auzit la rusă și la ucraineană aici. Știu că seamănă foarte mult între ele, dar se poate face diferența. Deci nu știu dacă au imigrat sau sunt doar refugiați din cauza războiului. Dar mai că au depășit, nu mai auzi română pe toate străzile în Spania, auzi rusă sau ucraineană acum. Da, sunt și ei oameni, bineînțeles, că au un motiv bun să fie aici. Care mai ales cine își permite, bănuiesc că a plecat imediat. No. Da, frumos. Astăzi la 20 de grade. A fost pe zi, da, acum seara nu sunt mai îmbrăcat. Sunt undeva la, nu știu, 13-14, dar e încă ok. Lumea încă stă pe plajă. Nici nu pot imagina cum e aici vara. Probabil cald și foarte aglomerat. Dacă se aseamănă măcar puțin de tot cu Constanța sau Mamaia, va fi foarte, foarte extrem de aglomerat. Da, cam atât. Asta a fost vacanța în Valencia. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, abonați-vă la canal, dați un like și ne vedeți data viitoare. Înapoi în Anglia. Cheers!